Hello, dragilor! Astăzi suntem în ediția 4, unde eu vorbesc 10 minute despre ce este relevant astăzi. Astăzi am fost la maraton și pentru că am avut conștientizări foarte mari, fiind voluntar, o să împărtășesc cu voi aceste conștientizări. Nu știu dacă cunoașteți, eu stau lângă mare și nu prea contactez cu oameni, însă în ultima perioadă sensibilitatea mea a crescut și respectiv sensibilitatea la oameni și energii a crescut mai mult. Acum înțeleg foarte clar cum funcționează lucrurile și simt o nevoie foarte mare să fiu mai atentă cu energia mea, cu modul în care vorbesc, modul în care investesc energia mea și spațiile unde accept să fiu. Pentru că eu fiind o persoană sensibilă, simțind energia în corp foarte puternic, cu darul empatiei și sensibilității, de multe ori, pentru că de multe ori am povestit oamenilor despre acest dar, însă se uitau la mine și mă simțeam neînțeleasă și lecția din toate aceste experiențe este că nimeni nu mă va înțelege mai mult decât eu pe mine mă înțeleg și este imperial necesar ca să fac toate acțiunile posibile care mă fac să mă simt eu bine, în primul rând. A apărut așa, de obicei, după ce conștientizăm lucrurile astea, normal că apar supărări pe modul în care am gestionat până acum energia și pe modul în care dar nu m-am valorificat destul, da? O să fiu foarte vulnerabilă și autentică în acest moment. Nu m-am valorificat destul și acum, având toate aceste experiențe și sensibilitatea crescută, sincer, simt că nu mai am încotro și drumul înainte este doar despre valoare de sine. Doar despre valoare de sine și investiție corectă a energiei. Nu voi mai accepta să merg în spații acolo unde nu sunt valorificată și recunoscută pentru darul pe care l-am. Voi merge în spații doar atunci când voi fi recunoscută și munca mea va fi să țin spațiu și să echilibrez energia și să comunic ceea ce simt la nivel energetic și să pot și să ghidez, pentru că darul acesta mă ajută foarte bine să înțeleg ce simt oamenii, poate mai mult să simt și să spun, să fiu ca o oglindă pentru ei și să spun că, uite, da, într-adevăr, asta se simte și aici necesită un pic de curățare sau nu se simte autentic sau ca să se simtă o curățenie în ce depinde acum unde mă duc, dar știu că ceea ce am de făcut eu este să ghidez pentru a curăța spațiul și
de a ajuta oamenii să se conecteze cu adevărul lor personal. Și da, cu aceste conștientizări, parcă viața mea simt că nu o să mai fie la fel și ce mai simt acum și ce-mi vine să zic, chiar dacă nu toți au acest dar al empatiei și sensibilității, totuși vă recomand foarte mult să aveți grijă de energia voastră și să o valorificați, să o dați acolo unde sunteți recunoscuți, să aveți grijă de energia voastră și atunci unde simțiți că nu a fost nu a fost valorificată energia voastră, să plecați de acolo, pentru că luați exemplu de la mine, am fost fix pe partea inversă și am dat foarte mult din lumina mea, doar ca să demonstrez că sunt valoroasă și utilă și credeți-mă, nu duce la nimic bun. Așa că nu faceți nimic greșit atunci când aveți grijă de voi. Deci nu faceți nimic greșit atunci când aveți grijă de voi și orice senzație și disconfort pe care îl simțiți este valid. Este valid și e nevoie să-l luați în considerare și să luați toate măsurile necesare pentru a vă extrage din acel disconfort cu oamenii. Pentru că nu, adică poate că ați avut voi o fisură sau ați permis să simțiți acest disconfort la voi în spațiu, nu contează. Dacă simțiți acest disconfort, înseamnă că e necesar de întreprins o acțiune și să nu mai lăsați să se întâmple lucrurile așa la nesfârșit, pentru că da. Gândiți-vă la energia voastră ca la bani. Acum, ca să fie așa mai investiți doar acolo unde aveți rezultate. Vă spun vouă și mi-o spun și mie și atunci când nu ne trăim lecțiile și nu înțelegem până la urmă cât de important este să ne valorificăm, tot vom continua să avem aceste slăbiciuni. Hai să zic de mine, că de multe ori mi-am dat seama că am scurgeri de energie și că investesc prea mult și ca să demonstrez că sunt utilă și valoroasă. Și mi-am revenit din nou și iarăși am avut această slăbiciune și iarăși mi-am revenit din nou și iarăși am avut această slăbiciune. Și până când nu ne doare foarte tare, până când nu m-a durut foarte tare, sincer, nu am înțeles. Nu am înțeles și nu... E nevoie de înțeles acest lucru până la urmă și în care situații și să înțelegem cât de important este. Este important și altă cale pur și simplu nu există. Tot aici ajungem. Să ne valorificăm energia și să spunem nu la lucrurile care ne scurg de energie. Așa, mă bucur foarte mult că pot să împărtășesc cu voi despre darurile pe care le am și pot să le spun la liber și spunând asta așa
transparent și direct, mă simt mai liberă și mai în dreptul meu să am grijă de energia mea. Nu știu de unde am învățat să nu fie în dreptul meu, dar asta nu contează. E important că am învățat. Aveți grijă de energia voastră și retrăgeți-vă din conversații unde simțiți că investiți energie fără rezultat și trimiteți oamenii la psiholog dacă este cazul, sau ieșiți din situațiile în care investiți foarte multă energie și nu se mai întâmplă o schimbare. Vă pup!